cere cel puțin curaj, dar în România o astfel de inițiativă ar părea curajoasă oricând, pentru că dacă vorbim de bani, criza nu este o scuză. În cazul bugetului Ministrului Culturii, cel puțin. În această sală se află cam toate părțile implicate care ar putea face ca modernizarea bibliotecilor publice să realizeze cât mai repede și care ar putea face din biblioteca publică kilometrul zero al comunității, așa cum foarte bine au spus colegii de la Biblionet. Acest program a readus bibliotecile în atenția publică printr-o contribuție financiară generoasă a Fundației Bill Melinda Gates și care în acest moment are nevoie și de implicarea statului și de implicarea organizațiilor neguvernamentale pentru ca programul să fie extins, să fie replicat și să facă într-adevăr posibilă modernizarea adevărată a bibliotecii publice, începând cu kilometrul zero al Bucureștiului și până în cel mai îndepărtat Cătun. Dați-mi voie să vă prezint membrii acestui panel. Domnul ministru Kelemen Hunor, Ministrul Culturii și Patrimoniului Național, doamna Deborah Jacobs, director Global Libraries Initiatives al Fundației Bill Melinda Gates, domnul Baran, directorul Programului Biblionet, doamna Doina Popa, Președintele Asociației Naționale a Bibliotecarilor și Bibliotecilor Publice din România, doamna Ștefania Pop, CEO Junior Achievement și doamna Emilia Tomaică, Commercial Manager Intuitext. O să profităm de prezența domnului ministru, cam de jumătate de oră, înțeleg. După aceea va fi obligat să dea curs unui alt angajament. Așa că o să vă invit la o discuție cât mai vie. Așteptăm ca interactivitatea să fie cât mai mare, întrebările noastre și întrebările dumneavoastră să se succeadă cât mai rapid, ca și răspunsurile de altfel. O să încep prin a-i adresa o întrebare doamnei Jacobs, și anume, cum au evoluat bibliotecile publice în lume în ultima perioadă și pentru că știu că dânsa este, de exemplu, a fost inclusă în topul celor mai influenți americani din Seattle, cel puțin, dânsa fiind de 33 de ani bibliotecar, ceea ce în România părea o chestiune excepțională, un bibliotecar atât de influent, să ne spună cum arată o bibliotecă modernă în Statele Unite și cum răspunde aceasta, în toate zonele pe care le-a itinerat, nevoilor comunității. Thank you. I heard some of the part of the question. So, and is somebody translating for me simultaneously? I'm sorry. I believe that libraries have always served the purpose, and in the United States, as you asked, but I see it in country after country, as a public good, and as a place that people can come and have lifelong learning opportunities from cradle to grave. And what has happened most recently in the world, and it's as true in Seattle, Washington, the town I live in, as it is in communes in Romania or provinces in Vietnam, is that the impact of technology and information has made libraries even more important and has made the mandate for strong library services to be a bigger responsibility for public officials and a different and more exciting job for librarians. We're in a place that so much is available, from e-governance to health information, education, and social needs, such as emailing relatives who live outside of the country. And now fewer and fewer people have access to that type of ability to communicate or learn, but because of libraries, people have the opportunity everywhere, and so their worlds have become much bigger, and at the same time much smaller because they become closer to everything else. So I believe right now this is the moment for public libraries.
It's a moment for libraries everywhere to reinvent themselves, as is happening in Romania, and to really become the heart of the community that we always have been, but not as loudly as we are now speaking up for the power of libraries. Mulțumesc. Domnule ministru, știm deja că doar 10% din populație merge la biblioteca publică. Nu știm cât de mult trebuie să ne îngrijoreze acest procent și cum stăm față de media europeană. Vorbeam de criză, vorbeam de buget. Cum poate fi acest concept de modernizare a bibliotecii publice pus în practică într-o astfel de perioadă? Răspunsul nu poate să fie un răspuns foarte simplu. Dacă aș vrea să răspund într-un singur cuvânt, aș spune greu. Foarte greu. Mai ales că bibliotecile publice, imediat după Revoluție, au suferit enorm de mult. Au trecut printr-o perioadă dificilă, au trecut printr-o perioadă dificilă atât din punct de vedere financiar, cât și din punct de vedere al resurselor, nu numai financiare, dar și umane. Bibliotecarii au fost cei care, dacă au reușit să țină în viață biblioteca publică, e meritul bibliotecarilor. Omului care de dimineață până după masă, până seară, servește biblioteca publică și tot ce înseamnă biblioteca publică. Într-adevăr, dacă în această cifră de 10% sunt inclus și bibliotecile universitare, atunci procentul e și mai alarmant. Nu știu dacă sunt incluși sau nu sunt, doar dacă vorbim de biblioteci publice, atunci, și atunci e o problemă, dar ar fi mult mai alarmant dacă ar fi fost inclusă și sistemul bibliotecilor universitare. Ce putem face noi în acest moment? Politici publice și o politică publică foarte coerentă ar trebui în acest segment și ar trebui să restabilim, să regândim rolul bibliotecilor publice în comunitățile locale, mai ales la nivelul comunelor, la nivelul satelor și în orașele mici, și mai ales acolo unde nu există și în majoritatea localităților din România nu există universități. Acolo unde nu există universități. Dar nu mai putem gândi rolul bibliotecilor așa cum a fost până în 90 sau în perioada comunistă. Trebuie regândite, trebuie să fie un centru de educație, centru de informare, un loc unde omul se duce cu mare plăcere și unde primește și alte servicii decât o carte veche sau o carte nouă. Din acest punct de vedere și această inițiativă a Fundației Bill și Melinda Gates și IREX-ul este o inițiativă foarte bună și chiar ne-a arătat și ne arată că se poate face cu bani nu prea mulți, dar oricum semnificativ pentru România, dar cu o idee foarte bună se poate face un lucru important. Ministerul Culturii, pentru anii care urmează, trebuie să găsească o soluție pentru a umpla cu conținut tot ce înseamnă internetul, lumea internetului, informatizarea bibliotecilor. Degeaba avem terminale bune, degeaba avem acces la internet când vom avea, pentru majoritatea localităților. Dacă nu există un conținut, atunci această facilitate nu poate fi folosită cu succes. Și conținutul lipsește. Din punctul nostru de vedere, conținutul nu lipsește atunci când mergi și cauți orice în celelalte biblioteci sau pe internet. Când e vorba de creația contemporană, când e vorba de valorile noastre, lipsesc. Suntem o pată albă pe harta mare a lumii din acest punct de vedere. Noi vom încerca să lansăm un program de digitalizare a culturii, mai ales în ce privește creația contemporană. Sigur, aici problemele sunt dificile și din punctul de vedere al drepturilor de autor. Dar aici poate să intervine Ministerul, plus ar trebui să relansăm și vom relansa achizițiile pentru biblioteci. Anul trecut nu am avut posibilitatea. Printr-o modificare legislativă